Într-adevăr, sunt foarte încântat să fiu a doua oară aici, în aceste circunstanțe. Sunt foarte încântat să am acest recital, pentru că Catedrala Romano-Catolică este cu siguranță o locație aparte. Iar despre repertoriu, avem o abordare asemănătoare față de anul trecut. Va fi un recital alcătuit din două părți, o parte de pian solo și o parte de muzică de cameră. În prima parte voi cânta lucrări scrise de Bach, Mozart, Debussy, Ravel. Iar în partea a doua vom avea de fapt două momente camerale scrise de mari compozitori precum Rachmaninov și Vidor. Cu siguranță avem parte de multe ecou, care uneori poate să fie un dezavantaj, dar odată ce îl putem controla, poate să fie de o frumusețe extraordinară. Mă bucur foarte mult și mă simt împlinită și din punct de vedere profesional, că văd că sunt elevi care continuă, care merg mai departe și asta fac. Care este sentimentul în momentul în care știți că dumneavoastră ați învățat o de la acorduri, iar acum îl vedeți la ce nivel a ajuns și la concertele lui? Cum am zis, sunt emoționată și foarte mândră că am fost profesoara lui. N-am ales eu locul acesta, dar mă bucur foarte mult că avem de cântat aici. Colegul meu, Vladimir, a organizat acest recital și mă bucur foarte mult să fiu aici. De ce o catedrală are o rezonanță incredibilă. Deci ecoul pe care îl produce muzica este minunat și sună foarte, foarte frumos. Da, surprinzător, este foarte multă lume. Am înțeles că în Alba Iulia nu este foarte bine promovată muzica, așa că ne bucurăm foarte mult să fie așa multă lume. Una dintre prestațiile de care sunt cel mai mândru a fost la Viena, la Musikverein, unde au concertat cei mai mari compozitori și dirijori ai lumii, Brahms, Mahler, Wagner și mulți alții. Și a fost ceva inedit să mă aflu acolo, pe scena respectivă. Un eveniment frumos de tradiție. Debutează prin acest concert extraordinar de pian a unui produs al școlii, al liceului de muzică și arte Alba Iulian. E de fapt începutul. Avem 3 zile, vineri, sâmbătă și duminică, de concerte extraordinare pe 2 scene de data aceasta. Una de dimensiuni mai mici în premieră în curtea Palatului Principilor, și întotdeauna urmată de un al doilea eveniment, un al doilea spectacol în piața mare a cetății, în piața Custoza, pe o scenă de dimensiuni mari, așa cum a fost la Alba Fest. Sigur, publicul fiind de regulă altul la zilele muzicii, vom pune și scaune, așa fel încât albaiulienii noștri să știe că pot să ia loc și să privească toate aceste spectacole stând. Cred că este important să vină în toate seriile, pentru că sunt surprize muzicale extraordinare. Noi am încercat să aducem lucruri inedite care nu s-au mai văzut la Alba Iulia.
prima parte a concertului, interpretată de un pianist tânăr, cred că n-avea 30 de ani, a fost un concert solo de pian, cu fragmente, piese de Mozart și Bach, secolul XVIII, plasându-le. Mă gândesc la catedrală, tot atunci, în secolul XVIII, a fost și restaurată, odată cu venirea austriecilor în cetate. Sună excelent, catedrala romano-catolică are o acustică excelentă, de minune, de altfel și oamenii cred că au perceput la fel de bine publicul, public numeros, intuiesc undeva peste 200-250 de persoane care au venit să se bucure de festivalul muzicii. Mi-a plăcut, n-am prea fost eu la concert decât să vă spun, să vi-l compar, dar a fost frumos. Mie îmi place foarte mult acest concert, niciodată n-am mai fost la concerte și ăsta este extrem de bun. Este un eveniment foarte frumos și mi se pare extraordinar că au loc astfel de evenimente la noi în oraș și mai ales că avem tinere talente care au studiat aici la noi în oraș și duc cu mândrie numele Alba Iuliei în domeniul muzicii, clasice și de cameră. Sună tu cum se pare ce biserică? Foarte bun. Sună foarte bine, cum nu vorbește nimeni, e liniște totală, se aude și mai bine când aplaudă lumea.